Oameni buni, dacă observați astfel de probleme la dumneavoastră prin livadă sau pe la pomii pe care aveți plantați prin grădini, curți, să știți că vă confruntați cu o problemă foarte gravă, o problemă cauzată de o boală care se instalează în general la sâmburoase, numită monilioză. Cred că în ultimul timp ați auzit mereu, des, despre această boală. Haideți să vă arăt ce trebuie făcut, cum trebuie acționat să vă salvați pomișorii și care sunt primele semne care apar în momentul atacului produs de această boală. Observați. Oameni buni, vă salut! În imaginele pe care vi le-am prezentat, v-am arătat modul în care atacă monilioza. Primele semne că ea s-a instalat în pomișorii dumneavoastră și trebuie acționat ca atare. Adică, noi trebuie să facem cumva să dispară tot ce înseamnă ramuri care sunt afectate și după aceea să aplicăm un tratament pentru a preveni extinderea bolii. Ce se întâmplă? Primăvara în general, mai ales cum au fost acum zilele acestea când pot spune că de 2 săptămâni plouă aproape zilnic și este un timp răcoros, această boală este cumva ajutată să apară, să instaleze prin pomii noștri fructiferi. Nu este prezentă la toți pomii decât unde își găsește loc, unde se poate instala mai cu ușurință, adică pe pomii mai tineri și pomii puțin mai sensibili. Vorbim de sâmburoase, vorbim de vișini, vorbim de cireși, de caici, de piersic, eu știu ce mai avem, un nectarin, mă rog, sunt mai mulți pomișori care pot fi afectați de această boală. Deci timpul ploios, răcoros de primăvară favorizează apariția acestei boli, care odată instalată, nu numai că vă afectează ramurile tinere și frunzele și florile. Nu, boala afectează chiar și fructele și, în ultimul rând, poate afecta absolut tot pomișorul și duce chiar la distrugerea, uscarea lui. Apariția se poate observa, exact cum v-am prezentat-o, la flori și la frunzele care de-abia au început să se dezvolte. Dar, netratată această problemă poate duce la infectarea, cumva, dacă am spus bine, a tuturor ramurilor din pomișori. Poate ați observat toamna târziu și nu numai toamna, și mai devreme, acele fructe care se unesc cumva, se strâng și încep să se mumifice. Aceea este monilioza care s-a dus și s-a transmis chiar și până la fructe. Rămân așa mumificate toate fructele și rămân pe pom. Chiar și frunzele atacate tot rămân acolo în pom. De altfel, nu trebuie să facem o confuzie între un ger mai târziu, un episod de iarnă care nu a trecut, și această boală. Când îngheață, ramura începe să schimbe culoarea, începe să se ducă spre cenușiu, chiar spre negru, frunzele cad și ramura se usucă. Ați observat în imaginile care vi le-am prezentat că frunzele au rămas acolo pe lăstar și nu au căzut, chiar și florile. Deci dacă doriți să nu aveți probleme cu o boală de acest gen, ar trebui să strângeți absolut toate fructele după cules din pom, cele mumificate, nu le lăsați acolo pentru că ele vor transmite mai departe boala. Chiar și ramurile atacate și tot ce înseamnă părți ale pomilor care sunt undeva pe jos, la sol. Strângem bine, ardem, nu ducem în altă parte pentru că această boală se poate transmite cu ușurință la alți pomi. Poate ați observat, mai ales în cazul vișinului sau, eu știu, la cireș, în momentul în care sunt fructe foarte multe, ele se lipesc efectiv, încep să curgă un lichid, se lipesc, apar niște pete pe fructe și se strică. Efectiv, fructele se strică în pom, pe ramură. Deci noi, ca să putem scăpa de astfel de probleme, ar trebui să înțelegem cumva că pomișorul, chiar dacă a fost tratat, pentru că în cazul meu i-am oferit toată atenția necesară, a fost tratat în perioada rece, în perioada repausului vegetativ și așa trebuie făcut, cu anumite substanțe cuprice, a fost curățat, i s-a repetat tratamentul din toamnă, chiar și primăvara, la fel, cu un insecticid și cu un fungicid, dar se pare că nici substanțele, soluțiile nu-și mai fac efectul sau pur și simplu boala trebuie prevenită cumva cu o doză mai puternică de soluție. Eu de obicei respect aceste scheme de tratament pe care le știu de mulți ani și plus indicațiile oamenilor care îmi oferă substanțele din fitofarmacii. Sunt anumite doze, anumite tratamente care trebuie făcute ca la carte. Dar se pare că, nu știu, ar fi indicat să mai schimb din când în când chiar și tratamentele, ceea ce vă sfătuiesc și pe dumneavoastră. Acest pom a fost stropit în toamnă
cu o substanță pe bază de cupru. Nu prea dau nume de substanțe pentru că nu este indicat și nu este normal, dar sunt foarte multe substanțe care au în componența lor cupru și în primăvară a fost repetat acest tratament. Acum, în această perioadă, ar fi trebuit să fac alte tratamente, dar știți cum este, mai bine puțin și bun decât mult și prost. M-am gândit că, fiind în curtea mea, să nu-i dau atâtea tratamente, dar observați ce se întâmplă și sunt forțat de situație să stropesc. Mi-am pregătit pompa, am și substanța, dar din păcate bate vântul, este destul de cald, sunt și multe albine prin zonă și o să amân cumva acest tratament mai pe seară. Este un fungicid care are acțiune nu numai pentru monilioză, are acțiune și pentru alte boli și acest lucru este prezent chiar și în cazul altor substanțe care vă sunt recomandate. Deci, în momentul când tratați un pom, să spunem acum, de monilioză, el va fi protejat și de alte boli care pot apărea. Exemplu, nu știu, bășicarea frunzelor, care este prezentă mai ales la piersic. Deci, oameni buni, cum trebuie acționată? În primul rând, trebuie să aveți o foarfecă pe care, odată folosită la eliminarea lăstarilor care sunt afectați de această boală, trebuie neapărat să o dezinfectați. Toți acești lăstari pe care dumneavoastră o să-i scoateți, trebuie să-i ardeți. Nu îi luăm și îi aruncăm în altă parte, pentru că nu este bine, boala se transmite foarte ușor. Chiar și dacă le lăsăm undeva la bază, ea se va transmite de la an la an. Din acest motiv v-am recomandat ca, mai ales în perioada toamnei, când după ce culegem și curățăm pomii sau, eu știu, primăvara, nu lăsăm părți din ramurile afectate în jurul pomului. Le luăm și le ardem, este cel mai indicat. Deci toți lăstarii care sunt afectați trebuie scoși. Îi scoatem prin anumite tăieri. Eu am făcut tăieri mai mult în cepi care sunt recomandați la astfel de pomișori sensibili, pentru că odată eliminați, poate puteți să observați aici, deci aici a fost scurtat într-un cep. Odată instalată această boală pe acest lăstar, fiind tăiat în cep, am posibilitatea să o scot și să mai rămână o parte lângă pomișori și să nu fie afectată partea importantă a ornamentului pomului, adică o ramură cum ar fi o șarpantă, o subșarpantă sau alt element de schelet sau, eu știu, o parte mai importantă sau mai puțin importantă. Aceste tăieri pe care vi le explicam în clipurile trecute sunt destul de importante și indicate la astfel de pomișori, pomi care sunt puțin mai vulnerabili în fața bolilor. Deci trebuie scos absolut toți acești lăstari. Dar atenție, lăstarul când îl scoateți, vedeți, acest lăstar este bolnav până undeva cam pe aici. De aici deja apar părți verzi. Eu nu tai exact cât văd lăstarul afectat, ci cu un 5 până la 10 cm mai mult. Adică intrați puțin și în partea care pare sănătoasă, dar nu este sănătoasă, este afectată. Deci trebuie eliminat absolut tot. Când spun tot, spun tot ce vedeți dumneavoastră că este distrus. Și observați și aici, un 10 cm, deja aveam frunzulițe care încep să se dezvolte, dar eu le scot, le tai pentru a fi sigur că boala nu înaintează. Observați, bate și vântul și în perioada când bate vântul, când este cald afară sau se preconizează anumite precipitații, indicat este să nu stropiți, ceea ce nici eu nu o să fac acum, o să fac mai pe seară. Dar m-am hotărât să fac acest clip și să vă arăt și dumneavoastră cum trebuie să acționați, pentru că nu mai suntem acum nu știu câți ani, când toate filmările și tot ce trebuia să vedeți, trebuia să fie ca la carte. Observați, de dovadă, pom tratat, ca la carte, curățat, văruit, și văruitul joacă un rol important împotriva acestei boli, văruit care, din punctul meu de vedere, trebuie făcut toamna și chiar primăvara. Și având toate aceste lucruri făcute ca la carte, el tot s-a îmbolnăvit. Drept dovadă vi l-am prezentat și vreau să vă arăt cum putem evita aceste probleme și cum pot fi tratate. Deci eu o să tai absolut tot. Observați. Ramuri care sunt bolnave. Și observați, cam acestea sunt ramurile care au fost bolnave și care au fost scoase din pomișor.
Acum, la ora actuală, nu mai avem niciun lăstar afectat și urmează stropire. Stropire, exact cum v-am spus, un fungicid care, odată aplicat, o să protejeze pe viitor acest pomișor de atacul bolilor, mai ales atacul moniliozei. Și plus că această bolă nu o să mai avanseze. Odată intrată în părțile mai importante ale coronamentului unui pom, să știți că sunt probleme. Deci dacă observați pomișori prin livadă, că stau cu frunzele cumva ciorchine lăsate în jos, care au o culoare închisă și plus fructele încep să rămână mici și nu se dezvoltă, să știți că este un atac al moniliozei. Poate fi și altă boală, dar monilioza, în cazul sâmburoaselor, cam așa se manifestă. Deci am scos absolut tot ce înseamnă părți atacate. Problema este că, exact cum puteți observa, noi nu tăiem exact de lângă ramura mamă, exact cum puteți observa și aici. Lăsăm o anumită distanță, chiar în cazul acestor răstari care sunt bolnavi și automat, dacă noi tăiam exact de la bază, toată boala se instala exact în ramura principală și atunci pierdeam o ramură principală. Deci lăsăm tot timpul acești cepi mici sau cepi mai mari de lungimea unei foarfeci pentru a evita astfel de probleme. Oameni buni, ca să nu mai lungim această poveste, vă spun decât un singur lucru: aveți grijă de pomișori, că observați. Boala parcă zici că alege omul, nu știu, cred că așa este în ziua de azi. Sunt oameni care îi cunosc, nu curăță un pom, nu-i dă o stropire, nu-l sapă, nu-l văruiește, domnule, și are fructe și totul e ok. Tu care îi acorzi absolut toată atenția, din păcate te confrunți cu astfel de probleme. Exact ca și în viață, poate ați observat, nu mai mă lungesc, copiii care îi îmbrobodim, îi îmbrăcăm mai gros și îi lăsăm să joace prin curte, tot ei se îmbolnăvesc. Cei care stau puțin mai lejer nu au nimic. Important e să fie toți sănătoși, pentru că noi iubim copiii, ne iubim apropiații și, în ultimul rând, ne iubim și pomișorii și ar trebui să-i ferim de astfel de probleme. Numai bine și spor la treabă!